Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac prăjitura rumba, dar o fac în porție mai mică și nu fac cu foi de napolitane. Deci rumba sau mozaic, cam așa. Îi nu fac cu foi de napolitane, fac cu foi de Doboj. Pentru 2 foi, tava mea nu e așa de mare, pun 3 ouă. Îmi trebuie foile subțiri și puțină sare și o să le batem și o să pun 6 linguri de zahăr. Punem 6 linguri de zahăr, deci 1, 2, 3, 4, 5, 6 și le batem în continuare. S-a bătut foarte bine. Așa, acum eu pun bicarbonat. Hai să zic cam o jumătate de linguriță în loc de praf de copt. Și o sting cu oțet din asta de mere, ca să nu mai tai o lămâie, că tot am tăiat în frigider. Pun oțet de mere, că ăsta nu tare. Așa. Hai să-mi iau telul. Și o paletă. Și telul. Hai că le iau pe ăsta mare. Oțetul ne trebuie și după aia. Așa, punem 2 linguri de ulei. Ca să ne iasă moi foile, să nu fie uscate. Așa, și punem făină. Punem făină, normal cam 3 linguri așa. 1, 2, 3. Și cantitatea asta o împărțim în 2, ca să facem 2 foi. Și tot în aceeași tavă coacem și blatul, care va veni super. Haideți să mă măsor dacă am ruleta aici. Asta e mai mult pătrată decât 30, are pe 35. De-aia v-am zis că asta e mai mult pătrată decât... A mie nu-mi trebuie foi groasă și... De-aia am preferat să fac în asta tot. Acum poate nu ies ele la fel, dar prea puțin contează asta. Că nu facem de vânzare. O facem pentru noi. Ok, și acum o dăm la copt. Și după aia revin cu cealaltă. Deci o să coc și asta și după aia vă arăt blatul celălalt cu
din mijloc, ce vine pus în mijloc. Acolo o să folosim nucă, eu am tăiat cam până în 100 de grame, așa, de nucă. Vișine am dezghețat din congelator. O să vă arăt eu când le fac. Asta aici sunt vișinele. Tot le-am stors că au suc. Cam o mână bună de vișine. Eu la platul ăsta eu pun la ochi. Adică atâta pun 4 albușuri, vreo 6 linguri de zahăr. O să vă arăt eu când îl fac. Restul și rahat o să-mi trebuiască. O să-mi tai până se coace foile astea, ca să le am pregătite toate. Dacă nu vreți să puneți rahat, nu puneți, puneți stafide, ce doriți. Eu o să-mi tai aici câteva bucăți să-mi pun. Vreo 4 bucăți, așa. Nu tai mult. Hai să fie 5. 5 bucăți pun. Atât, nu pun mai mult. O să-l tai mărunt acolo cu nuca amestecată. Și vișinele, nu pun stafide, că pun rahat. Nu trebuie. Dacă nu vreți nuca așa mare tăiată, puneți nucă măcinată. Haideți să vedem pentru blatul 2. Am nevoie de 4 albușe. Numai albușele, gălbenușele le folosim la cremă. Bun. Așa. Acum astea le batem bine cu mixerul, cu un praf de sare. Și apoi peste ele pun 8 linguri de zahăr. I-am zis 6 înainte, dar 8 împreună. Am uitat pe repede. Acum punem zahăr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Și mixăm bine. Gata, bedeaua noastră e gata. Așa. Aici iar o să punem bicarbonat, că nu pun praf de cop. Dacă doriți, puneți praf de cop. Am o jumătate de linguriță. Dar nu vreau să pun. Ne pun bicarbonat. Eu folosesc ce ne face nouă bine la stomac. Acum, dacă doriți, aici nu mai punem ulei, că ne trebuie să fie un blat așa mai obezia uscată. Punem vișinele, v-am zis, cam o mână de vișine, ca să le mai storc. Dar oricum se va colora blatul. Nu că v-am zis până 100 de grame și ați văzut 5 bucăți de rahat. Incorporăm bine în bezea toate și în aceeași tavă care am copt foile, coacem și acum o să punem 4 linguri de făină.
Amestecăm așa că nu omorâm de ziua. Normal, rețeta eu o am cu 7 ouă, 7-8 ouă, cred că. Dar eu am vrut să o fac în tavă mai mică și atunci am înjumătățit. Nu da drumul acum, că imediat îți gata. Totul vrea să-și facă cafea, știi? S-aude prea tare, vă deranjează. Imediat o bag la cuptor și poți să-ți faci. Vedeți ce bunătate și crema o să iasă. La cremă o să folosim gălbenușele. Nu folosesc amidon, nu folosesc făină, zahăr și puțin lapte. Atât. Dacă nu aveți lapte, puteți să puneți și puțină apă. Cât pun eu lapte. După aia o frecăm cu un pachet de unt. Întindem așa ca să avem pe toată suprafața nucă și atât. Sper să fie egală, dacă nu, iar e bine. Și acum băgăm la cuptor. 180 de grade, proba scobitoare. Atâta o las. O să vă arăt eu cum arată. Și uitați, dragile mele, deci când apăsați, el e, opa, el e așa uscat. Atunci e gata. Lăsăm puțin să stea și după aia îl scoatem din tavă. 4, 5 linguri de zahăr și punem 1, 2, 3, 4 linguri de lapte. Deci 4 ouă, 4 gălbenușe, 4 linguri de lapte și 5 de zahăr. Deci ăsta și fierbem pe abur. Până se face ca o smântână. Eu am oala asta mea cu abur și fierb în asta. E din aia ce se fierbea laptele înainte ce fluiera. Și îmi place aici că nu mi se prinde. Că de aia mi-am luat-o, cred că de vreo 2-3 luni mi-am luat-o, dar n-am folosit-o, ca să fierb cremele pe abur. Să pun eu și eu o vanilie, 1-2 vanilii. Ca să idee, ori esență de vanilie puteți să puneți, ori zahăr vanilat. Ce doriți? Uite, am 3 aici. Pe asta numai alte esențe nu bag. Nu bag ciocolată, nu bag numai zahăr vanilat. Mă las așa simplu. 2, 3. Așa. Și fierbem, o să vedeți cum arată când e gata.
Dacă nu aveți o oală din asta, că nu trebuie musai, că nici eu n-am avut înainte. Puneți într-o cratiță apă și puneți deasupra. Și după aia o să avem nevoie de un pachet de unt, 250 de grame. Puteți să puneți și 200 de grame. Deci nu trebuie neapărat mai mult. La pachetul meu e de 250 și îl pun tot. Deci ca să avem cremă destulă să ungem. Nu e o prăjitură înaltă, dar cu crema e suficient. Ea se face așa ca o smântână. Eu după aia o las să se răcească bine, să fie la... Deși untul și ea să fie cam la aceeași temperatură. Untul spumez și după aia din cremă pun peste unt. O să vă arăt. Haideți că nu vă țin eu să vă plictisesc. Până fierbe apa durează mai mult. Și revin. Gata. Crema e gata, am oprit-o că m-a terorizat destul. Mi-am făcut capul. Na, acum unde e? Aici. Paleta. Să o golim. Deci ea trebuie să fie ca o smântână mai groasă. Vă arăt eu imediat cum arată. Nu fierbeți mai mult, că după aia se zaharisește. Așa mai bine. Hai să golesc mai din apă. E foarte bună oala asta când faceți creme din astea fierte. E foarte bună. Uitați, vedeți, așa arată crema. Nu-i multă, că nu-i prăjitura mare. De ea când se răcește să și mai întărește. Așa. Acum eu îi pun o folie. Iar deasupra nu trebuie să fie la bază, că asta nu face scoarță ca budinca. O pun și o duc la rece afară. Și revin. Haideți, prieteni, să punem untul să batem un pic aici la mixer. Așa. 250 de grame de unt. Batem un pic și punem cremă răcită. Lăsăm pe mic și punem din cremă. Nu e atâta cremă. Deci crema trebuie să fie rece, adică să fie la temperatura camerei. Cum e untul, așa să fie și crema.
ridicăm puțin și dăm de pe margine să se încorporeze tot untul. Așa. Ca să intre tot untul în cremă. Și mixăm. Gata. Deci crema a ieșit super. Nici n-am gustat-o. Deci nu puteți să vă dați seama cât e de grozavă. Uitați ce faină e. Și eu crema asta o împart în două. Să am pentru foi. Am pus prima foaie aici. Așa. Acum punem o parte din cremă. Acum cu aproximație, că nu putem noi să împărțim exact. Cu aproximație. Să-mi iau o paletă. Hai să iau pasta, să mai folosesc și pasta. Puteți să puneți și lămâie dacă doriți în cremă. Eu n-am vrut să pun lămâie, am pus vanilie. Am zis că mai bine. Așa. Dăm așa de pe mijloc să nu facă burtă. Ok. Acum eu n-am tavă așa mică ca să pun să o pun pe ea. Punem blatul de... Uitați ce fain arată blatul. I-am tăiat să văd cum arată. Am tăiat aici părțile astea. Așa. Lipim puțin. Acum punem restul de cremă. E mai super. Cu crema asta puteți să faceți și tort. Mana, trebuie să faceți mai multă. Am să fac porție mică. Mie mi-a fost adevărul adevărurilor. Mie mi-a fost dor de prălcinta asta. Am zis că nu, trebuie să o fac. Am putut eu acolo, în Austria, să o fac odată. Mai aveam rahat. Dar nu știu de ce n-am făcut-o. Pentru că, știți, acum vă zic de ce n-am făcut-o. Pentru că ele sunt obișnuite să mănânce cu lingura, nu cu mâna, prăjiturile. Eu v-am mai spus și acolo. Deci lor le place tot ce se mănâncă cu lingura, nu cu mâna. Aia ce făceam croissante sau cornuri sau...
Asta ce făcea, le mânca la micul dejun. Mai mâncam noi și la 3, când nu era, venea fiică-sa și la cafeaua de la 3 sau 4. Ok, haideți să nu vă plictisesc cu vorbele. Acum punem asta la altă foaie. Vedeți, am făcut foaie ca la doboș. Asta îmi place, fundul ăsta de că nu alunecă, deci se rămâne lipit. Haideți să tai eu acum. Așa. Uitați ce fain arată. Vedeți? Cineva se bucură și de astea. Fiind soțul. Așa am vrut să tai ca să nu mai fie marginea asta. Asta merge. Da, hai să o tai și pe asta. Să fac drept. Uitați ce bine arată. Vedeți? Ce fain arată colorat. Așa, și acum eu o să o dau la rece până îmi topesc ciocolata. Și după aia revin. Haideți să vă arăt, am pus 100 de grame de ciocolată cu lapte. Am pus o lingură de ulei și acum duc la microunde ca să o topesc. Și după aia o pun peste prăjitură. Și vă arăt. Na, haideți să vă arăt. Eu vreau ciocolată cu lapte, n-am vrut din aia lantă. Am vrut din asta cu lapte. Nu am măruia. Știu că la Costel îi place amăruia, dar am zis, las, mai fac și pe placul meu. Nu tot palul altul. Acum eu aduc prăjitura, ton peste, îi pun ceva decor și când se întărește glazura o să vă arăt eu. Asta puteți, dacă aveți așa, să o băgați în apă fierbinte, să o topiți. Dacă nu aveți microunde, o să o băgați bucată și după aia nu mai tăiați. Și o puneți eventual într-un castron și puneți un pic de ulei, că dacă puneți numai ciocolată, vi se întărește prea tare. Vedeți? Așa. Puteam eu să o las să fie mai tare, dar e bună. Haideți că aduc prăjitura. Și punem. Ea se va întări acum că prăjitura e rece. Se va întări mai repede. Sper să mă ajungă, că am zis că e mică, nu fac 200. Am la limită. Da, puteți să faceți, dacă aveți tavă de 20 pe 30, liniștiți puteți să faceți prăjitura. Eu ați văzut, am tăiat marginile, am tăiat și tot acolo am ajuns. Deci dacă aveți tavă de 20 pe 30, liniștite puteți să o faceți. Putea să fie și mai multă glazură, că mie îmi place așa. Deci dacă o fac, să o fac să fie, să stea. E bună. Ea dacă e mai mult, atunci se așează mai bine pe... Nu așează bună-i? Acum pun niște biluțe din astea de decor.
așa mai colorate sau de care aveți. I-am zis să fie mai... Dacă nu doriți, puteți să nu puneți glazură. Puneți numai zahăr, pudră, puțin deasupra și gata. Nu trebuie să puneți glazură, dacă nu doriți. Suficient. Perluțele astea e bine să le pui așa cu... Să tai prăjitura, să aranjezi, dar cine are nervie? Să aranjezi pe fiecare. Ok, revin cu ea după ce se întărește, să vă arăt. Acum în mare v-am arătat secțiunea. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. Uitați ce bine arată. Sper să încercați și rețeta asta. Dacă n-ați făcut-o, e o bunătate, eu pot să vă spun. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!